Domnule senator, ne apropiem de sfârșitul sesiunii. Sunteți membru al unui partid care se află la guvernare. Care sunt proiectele legislative prioritare pentru acest final de sesiune? În acest final de sesiune încercăm să finalizăm ce mai avem pe ordinea de zi, lucruri nediscutate. Pe comisia pe care sunt eu, pe Comisia de Sănătate, mai avem propunere legislativă cu privire la studiile clinice, propunere legislativă care vine să faciliteze accesul pacienților la tehnologii de ultimă oră, la medicamente de ultimă oră, chiar dacă ele sunt în studiu clinic, pentru unii dintre pacienți care sunt într-o stare gravă sau în stare terminală, reprezintă o ultimă speranță și acest proiect în momentul de față se găsește la Camera Deputaților. El a fost trecut de Comisia de Sănătate a Senatului și este la Camera Deputaților. De asemenea, în cursul zilei de astăzi și mâine mai avem discuții, chiar în această seară vom avea o întâlnire liderii grupurilor parlamentare din coaliție, eu înlocuind liderul astăzi. Vom avea o discuție pe proiectele legislative care trebuie urgentate și care trebuie trecute în această săptămână și săptămâna viitoare. E vorba de proiecte care aduc plus valoare vieții românilor și proiecte care trebuie trecute atât prin comisii, mă rog, unele dintre ele au deja avizul comisiilor, au fost puse astăzi pe ordinea de zi, iar celelalte vor fi puse miercuri și săptămâna viitoare, în așa fel încât la finalul sesiunii să nu avem restanțe cu impact în ceea ce privește buna desfășurare a activității în România. Planul Național de Redresare și Reziliență are prevederi importante legate de spitalele regionale. Care este situația acestora? Așa cum știți, Planul Național de Redresare și Reziliență a fost până la un moment dat un secret pentru marea majoritate a lumii și a fost un secret chiar pentru ministru la începutul mandatului domniei sale. Are prevederi în ceea ce privește finanțarea mai multor unități spitalicești, nu numai a spitalelor regionale. Așa cum știți, spitalele regionale au o foaie de parcurs deja destul de clară. Am văzut unele declarații ale ministrului cu privire la un termen până la care acestea vor putea fi puse în operă, însă ceea ce e important în momentul de față este faptul că există finanțare pentru ele, că au trecut de faza de studiu de fezabilitate, de identificare a locului, de punere la dispoziție a locațiilor și în momentul de față ele au intrat în linie dreaptă în ceea ce privește proiectarea și execuția. Practic este pornită procedura de proiectare și execuție, ceea ce va duce, zic eu, la demararea cât mai urgentă a lucrărilor. Nu vreau să avansez date cu privire la momentul la care vor fi începute sau și mai, cu atât mai puțin finalizate aceste spitale, pentru că, așa cum știm, pot interveni probleme în desfășurarea procedurilor, însă e o prioritate pentru noi, dar nu neapărat pentru noi ca partid politic, ci e o prioritate pentru noi ca și națiune, pentru noi ca și țară, să avem aceste spitale regionale pentru a oferi condiții de spitalizare decente, pentru a oferi acces la tehnologii de ultimă oră și pentru a oferi, să spunem, un cap de linie pentru pacienții care nu-și găsesc rezolvarea în alte spitale, în spitalele județene, pentru a-și găsi soluții la problemele de sănătate pe care le au în aceste spitale regionale. Deci este o prioritate. Planul Național de Redresare și Reziliență aduce bani în serviciul de sănătate. Ministerul Sănătății pregătește reglementări, că probabil că asta vă interesează, pregătește reglementări, astea nu se reglementează la nivel de parlament, ci sunt reglementări prin ordin de ministru, prin hotărâri de guvern. Practic se înființează o agenție care va gestiona aceste fonduri în cadrul Ministerului Sănătății, deci nu se înființează o altă structură, ci va fi o structură în cadrul Ministerului Sănătății și practic toate aceste demersuri se fac prin legislație secundară, nu prin legislație la nivelul Parlamentului. Am observat la Parlamentul European o decizie, de fapt o rezoluție referitoare la copiii care sunt bolnavi de cancer și că ei pot fi însoțiți de părinții lor, aceștia fiind finanțați de data aceasta
de sistemul de sănătate. Când se va aplica în România această rezoluție a Parlamentului European? Și la noi există o inițiativă legislativă, nu știu să vă spun la momentul ăsta, nu sunt pregătit să vă spun la momentul acesta unde se găsește această inițiativă legislativă. Este vorba de însoțitorii pacienților cu cancer și dacă pacientul cu cancer este copil, cu atât mai mult. Există o astfel de inițiativă legislativă și ea va putea fi pusă în aplicare în momentul în care este trecută prin cele două camere. Nu, repet, nu știu să vă spun, știu că am avut în dezbatere, nu știu dacă la nivel de comisie sau la nivel ideatic am discutat acest subiect, dar dacă nu mă înșel, de Comisia de Sănătate a Senatului a trecut, însă mă voi documenta și am să vă transmit ca să puteți informa telespectatorii. Știu că a fost o discuție pe această temă, dacă nu mă înșel, chiar dezbatere și a fost și aprobată. În ceea ce privește viitorul Europei, știți că a fost o conferință care a avut această temă, timp de 6 luni a dezbătut viitorul Europei și de acolo au rezultat niște propuneri care, într-un fel sau altul, vor fi înglobate fie în decizii ale Comisiei Europene, fie în hotărâri ale Parlamentului European. Ceea ce este interesant este că în Europa se are în vedere o medicină care este centrată pe prelungirea calității vieții, având în vedere că media de vârstă în Europa este în creștere și că se nasc puțin copii în raport cu continentul. Cum va fi pusă problema în România din această perspectivă? Da, e vorba de un concept despre care s-a mai discutat atât la nivel european cât și la nivel mondial. Așa cum știți, eu am fost membru și sunt, de fapt, în continuare membru în Comisia de Demografie a Parlamentului și s-a discutat foarte mult acest lucru și la conferințele pe care le-am avut în Japonia. Practic, există această tendință oarecum normală datorită creșterii calității actului medical, datorită achizițiilor de ultimă oră în ceea ce privește tratamentele, de a crește durata vieții. Însă, mie îmi place să spun că nu e suficient să dai ani vieții, ci trebuie să dai și viață anilor. Pentru că degeaba ai prelungit durata de viață dacă nu există o creștere a calității acestei vieți sau să ai o calitate bună a acelor ani de viață. Pentru că dacă stai în pat după ce te-ai pensionat și te chinui și mai implici familia sau, mă rog, în anumite situații sistemul de asistență socială sau sistemul de asistență sanitară pe care de altfel îl și ocupi cu un astfel de pacient și generezi cheltuieli destul de mari, nu ai atins, de fapt, idealul pe care sau obiectivul pe care ți l-ai propus de a crește calitatea vieții, ci pur și simplu ai prelungit viața, ai prelungit speranța de viață, însă calitatea rămâne la un nivel mic și asta nu cred că e ceva ce ne dorim. Ne dorim ca în momentul în care prelungim durata de viață, să ne bucurăm de acești ani, să avem posibilitatea să asigurăm nu numai asistență medicală și asistență socială, dar să asigurăm o asistență de viață a oamenilor care ajung la o vârstă înaintată și să le oferim posibilitatea de a face activități, de a participa la activități în așa fel încât să se simtă utili, în așa fel încât să-și trăiască viața. Dar cred că aceste măsuri de prelungire a speranței de viață și de creșterea calității anilor de viață pe care îi aducem în plus, cred că trebuie să fie dublată. Vorbeați despre faptul că se nasc tot mai puțin copii. Cred că fiecare țară trebuie să adopte politici demografice. Și vorbim aici de încurajarea natalității prin tot felul de măsuri. Ați văzut, fiecare stat își adaptează politica în funcție și de bugetul pe care îl are, dar și de necesarul de creșterea natalității pe care îl are. Și în afară de asta, aceste programe de fertilizare in vitro, de reproducere umană asistată medical, pentru că sunt foarte multe cupluri care, din păcate, nu pot avea copii. Și atunci,
Și aceasta este o prioritate pentru noi și probabil că ați văzut Ministerul Sănătății cu Ministerul Familiei în momentul de față au o astfel de inițiativă legislativă în derulare spre a fi elaborat un program realist de reproducere umană asistată medical. În urma acestui program, dacă acest program este făcut cu criterii foarte clare și cu indici de performanță, se nasc copii. Și se poate vedea că a existat un astfel de program în România care a funcționat, doar că dorim să-l extindem. Medicina preventivă este foarte importantă pentru că ea ar putea, în esență, să reducă costurile de intervenție atunci când omul ajunge cu adevărat să aibă nevoie de intervenție medicală. De ce acest concept este atât de puțin dezvoltat în România? Medicina preventivă este un concept destul de greu de atins din punct de vedere politic. Și voi fi foarte sincer cu dumneavoastră. Este greu să obții rezultate în timpul unui ciclu electoral cu un astfel de concept. Adică să spui că pui bani în medicina preventivă și să aștepți rezultate în 3-4 ani este absolut iluzoriu. Acest concept de medicină preventivă trebuie să se întindă pe mai multe cicluri electorale și trebuie să fie găsită o soluție care să poată fi adoptată de toate formațiunile politice. Acest concept de medicină preventivă nu trebuie să aibă culoare politică pentru a putea fi susținut. Există în momentul de față, inclusiv în proiectul de, și mă rog, cred că și în reglementările legale cu privire la finanțările activităților de către Casa Națională de Asigurări, există capitole pentru medicina preventivă, însă sunt insuficiente, pentru că nu s-a găsit până în momentul de față suficientă înțelegere, zic eu, și suficientă aplicare cu privire la acest capitol de medicină preventivă. La medicina preventivă intră și capitolul de vaccinare, pentru că și ăsta intră tot la capitolul de medicină preventivă. Capitolul de vaccinare care, așa cum știți, este extrem de sensibil, legea și controversat. Sunt cei care sunt împotriva acestei legi, când vorbim despre legea vaccinării, sunt extrem de vocali, chiar dacă nu sunt mulți, și atunci lucrurile merg mai greu. Însă, medicina preventivă este un concept care trebuie implementat pe toate zonele medicale și vorbesc aici raportându-mă la medicina de familie, vorbesc aici raportându-mă la mediatorii sanitari, vorbesc aici raportându-mă inclusiv la autoritățile locale, însă cred că ar trebui să ne punem toți la o masă, toate forțele politice și să găsim o formulă care să nu îngreuneze sistemul. Adică eu nu văd medicina preventivă ca fiind demarată sau gestionată de o agenție. Să mai creăm o agenție care să facă medicină. Nu. Există, în momentul de față, există Ministerul Sănătății și există Casa Națională de Asigurări, care împreună pot să... Să gestioneze printr-un program acest concept. Însă trebuie să cădem de acord cu privire la ce anume finanțăm ca și medicină preventivă. Sunteți reprezentant în Parlament al județului Bihor. La sfârșitul săptămânii vă întâlniți cu alegătorii. Care sunt problemele specifice ale județului Bihor, care este un județ de graniță? Acum, eu în întâlnirile pe care le am cu alegătorii mă lovesc, în marea majoritate a cazurilor, mă lovesc de probleme de sănătate, pe care încerc să le rezolv, chiar dacă unele dintre ele sunt probleme punctuale, personale, ale persoanelor care vin să mă contacteze. Dar pe lângă aceste probleme, sunt probleme legate de proiectele care se desfășoară la nivelul județului Bihor, sunt probleme legate de contestarea anumitor proiecte ale Consiliului Județean, de exemplu, sau ale primăriei. De exemplu, cea mai recentă problemă cu care m-am întâlnit a fost cea legată de șoseaua care de ocolire a municipiului Oradea, care afectează foarte multe proprietăți. Eu, fiind medic, nefiind de specialitate, mă consult cu consilierii, cu colegii consilieri județeni și încercăm să propunem soluții. Nu întotdeauna sunt ascultate. Pe de altă parte, sunt probleme legate de pensii. Pensionarii vin
și fac petiții, fac solicitări cu privire la, la legea pensiilor, cu privire la aplicarea legii pensiilor, fac solicitări cu privire la momentul în care se vor crește pensiile. Le răspund în, în termenii și în condițiile actuale, în condițiile legii, în ceea ce privește calendarul în care urmează să, să afectăm. Și foarte mult, foarte mult se adresează cu probleme legate de creșterea prețurilor, de, de scăderea practică a nivelului de trai și de imposibilitatea de a accesa diferite facilități pe care până în momentul de față au putut să le acceseze. De exemplu, au fost în urmă cu 2 săptămâni un grup de pensionari care mi-au spus că sunt în imposibilitatea de a mai beneficia de, de tratamente curative sau preventive în, în stațiuni balneoclimaterice datorită faptului că nu își mai permit. Și atunci încerc să preiau problemele, le discut cu colegii la grup, acolo unde se poate intervenim legislativ și încercăm să rezolvăm cât mai mult din ceea ce se poate rezolva. Războiul din Ucraina a afectat situația din județul Bihor prin numărul de imigranți? Nu sunt foarte mulți imigranți, din ceea ce cunosc eu. Eu mai intru în contact cu imigranții la, la spital. Nu, la, în județul Bihor nu sunt foarte mulți imigranți, noi neavând graniță directă cu Ucraina. Sunt doar cei care sunt ajunși în, în județul Bihor datorită faptului că au cunoștințe sau că au prieteni care sunt stabiliți acolo. Deci numărul de imigranți nu este foarte mare, deci pot să zic că impactul este minim. Noi suntem județ de tranzit, ei tranzitează județul Bihor și trec prin Ungaria, merg mai departe în alte țări ale Uniunii Europene și, mă rog, impactează sistemul de sănătate, de exemplu, mai fac accidente, mai au probleme de sănătate care se rezolvă în urgență, foarte puțini ajung să fie internați. Există o investiție la un moment dat care a trenat foarte mult, și anume o șosea care se plece de la Oradea și să ajungă foarte ușor la Arad. Care este situația acelei investiții? Din ceea ce știu eu, obiectivul respectiv se găsește în în procedură de elaborare a studiului de fezabilitate, dacă nu a fost și, și terminat. Este, o, este un proiect al județului Bihor cu județul Arad și urmează să fie, să fie executat. Deci nu s-a renunțat la acest proiect. Este un proiect care va degreva foarte mult drumul național și va duce la fluidizarea traficului.